Salut! În acest video voi arăta cum am asamblat noul mini-tractor ProGarden Campo T18G2. Consider că asamblarea este simplă și poate să fie făcută acasă de către persoane cu minime cunoștințe de mecanică și câteva scule uzuale. Însă, vă recomand să faceți asamblarea în ateliere autorizate indicate de vânzător. Acest video este informativ și nu înlocuiește instrucțiunile oficiale. Responsabilitatea pentru orice daună cauzată de asamblarea incorectă va aparține în întregime. Mini-tractoarele ProGarden sunt într-o continuă dezvoltare, astfel că pot să existe diferențe între modelul prezentat și alte utilaje din loturi diferite. Mini-tractorul ProGarden Campo T18G2 face parte din generația a doua, fiind complet reproiectat. Pe parcursul acestui video, pe lângă informațiile legate de asamblare, voi sublinia și anumite modificări aduse odată cu această nouă versiune. Utilajul este livrat într-un ambalaj din lemn, fiind în mare parte asamblat, cu excepția roților, a scaunului, coloanei de direcție și a sistemului de prindere a uneltelor din partea din spate. Vom începe asamblarea cu sistemul de direcție, care trebuie fixat cu 4 șuruburi. În cazul acestui utilaj, șuruburile necesare montajului sunt premontate în poziția corespunzătoare, astfel că nu mai trebuie să le căutăm într-o pungă sau o cutie și scade riscul ca utilajul să fie incomplet. Pentru asamblare, scoatem șuruburile și poziționăm caseta cu coloana de direcție. Suportul carenei, care este prins de aceasta cu un șurub cu rozetă, se fixează în partea din fața casetei de direcție cu șuruburile de montaj ale acesteia. La modelele ProGarden din generația nouă, Campo T12 și T18G2, comercializate începând cu august 2024, axele rigide cu manicoți au fost înlocuite cu axe profesionale cu diferențial, similare cu cele ale camionetelor sau mașinilor de teren. Datorită acestor două diferențiale, manevra de virare se face mult mai ușor, însă roțile nu mai pot fi înlocuite cu freze pentru săpat. Contactul cu cheie, butoanele sistemului de iluminare și semnalizare și maneta de accelerație se află pe coloana de direcție sub volan. Fixarea coloanei de direcție se finalizează cu strângerea fermă a celor 4 șuruburi de prindere. Balamalele capotei se fixează pe grila frontală cu 4 șuruburi. Capota este livrată cu instalație electrică a farurilor preconectată, astfel că odată strânse șuruburile, montajul capotei este gata. Următoarea etapă a acestei asamblări este montajul roților. Pentru ridicarea mini-tractorului putem să folosim cricul pantograf disponibil în setul de livrare. Însă, pentru mai multă siguranță și pentru a reduce timpul necesar asamblării, vă recomand să folosiți 2 capre auto și un cric hidraulic. Cricul din setul de livrare este destul de instabil și există riscul ca utilajul să cadă. La această generație de mini-tractoare, axa spate fixă, fără diferențial, a fost înlocuită cu una cu diferențial, semi-rigidă, care poate să urmărească forma terenului. Roțile, care au jante de 12 țoli și anvelope de 6 țoli, cu cameră de aer și profil agricol, au acum aceeași dimensiune și pe axa din față. Acestea se fixează cu 4 prezoane, cu piulițe și șaibe. Presiunea din camera de aer trebuie să fie între 2 și 2,5 bari. Am ales să folosim pentru montaj cricul din setul de livrare, dar și unelte uzuale, pe care le putem găsi în majoritatea gospodăriilor, pentru a arăta că se poate asambla și în afara unui atelier specializat. Însă, a fost nevoie să facem mai multe manevre și timpul necesar a fost mai mare. Asigurați-vă că utilajul suspendat este stabil și nu alunecă de pe cric. Strângem bine piulițele roților și continuăm cu axa din față. Acum, pentru a monta roata din stânga, avem nevoie să punem cricul sub axă, însă aceasta este prea înclinată, astfel că vom ridica prima dată mini-tractorul într-o poziție ceva mai convenabilă, apoi folosim sistemul de prindere al uneltelor, care nu a fost încă fixat pe utilaj, ca suport temporar pentru a pune cricul sub axă și a o ridica la înălțimea necesară. Punem roata pe poziție și o fixăm cu cele 4 piulițe pe care le strângem ferm. Gata! Acum, mini-tractorul poate fi deplasat pe propriile roți.
În continuare, conectăm acumulatorul de start la instalație electrică și îl fixăm în suport. Acesta se instalează sub scaun, în partea stângă. Conectăm cablurile roșii la borna pozitivă a bateriei, care este marcată cu aceeași culoare, apoi conectăm cablurile negre la cealaltă bornă, borna minus, marcată în acest caz cu albastru. Șuruburile se strâng ferm, fără să exagerăm, pentru a asigura un contact electric bun. Cele două benzi din cauciuc se montează una peste borne, sub tabla care ține bateria, aceasta având în primul rând rol de izolator electric, împiedicând suportul metalic să scurtcircuiteze bornele bateriei, iar cea de-a doua se pune sub baterie, aceste elemente având și rolul de a proteja bateria de șocuri. Fixarea acumulatorului se face cu cele două șuruburi lungi. Voi continua cu asamblarea cuplei pentru unelte și fixarea acesteia pe mini-tractor. Lagărele de susținere ale cuplei au fost vopsite și sunt puțin mai groase decât ar trebui, astfel că le vom șlefui puțin cu hârtie abrazivă. Ungem cu puțină vaselină și verificăm dacă se mișcă corect. Apoi facem același lucru și cu lagărul din partea opusă. Lagărele se fixează cu câte 4 șuruburi fiecare, la care se adaugă un șurub de ajustare necesar la reglajul întinderii lanțului de transmisie. Acestea sunt prinse provizoriu cu șuruburile de montaj, însă trebuie scoase pentru ca să montăm și cupla pentru unelte. Deoarece suportul este prea fix și nu încape ușor cupla, îl lărgim puțin, cam 1 mm în fiecare parte, cu câteva lovituri de ciocan. Nu este nicio problemă dacă se lărgește puțin mai mult. Toleranța este destul de mare, iar când vom strânge șuruburile, va reveni la o poziție corectă. Acum montăm și strângem cele 8 șuruburi de fixare. Poziția acestor piulițe este puțin mai incomodă. Am lăsat în clip această parte mai lungă, mai detaliată, ca să vedeți cum le-am fixat pe fiecare în parte. Observați cum găurile din suport sunt ovale ca să permită o ușoară ajustare a poziției pe direcția față-spate. Ajustarea se face cu aceste două șuruburi și este necesară pentru reglajul întinderii lanțului atunci când folosim accesorii care se cuplează la priza de putere. Aceasta este distanța, cursa, pe care se poate face reglajul. În acest caz, pentru că nu avem și un accesoriu care să se cupleze la priza de putere, acest reglaj poate fi lăsat în orice poziție, astfel că am ales să-l strângem la maxim pentru mai multă stabilitate. Acum se pot strânge ferm cele 8 șuruburi de fixare. Am finalizat asamblarea acestui suport articulat pentru unelte, astfel că acum putem să-l montăm pe mini-tractor. Acesta se fixează ușor, cu 2 șuruburi și 2 bolțuri cu agrafe de reținere. Pentru început, punem bolțurile, șaibele și agrafele de reținere, iar cele 2 șuruburi le vom fixa ceva mai târziu. Acest suport îndeplinește mai multe funcții, una dintre ele fiind susținerea reductorului cu inversor de sens al prizei de putere. Reductorul este antrenat de la priza de putere a mini-tractorului cu un arbore cu cruce cardanică, prevăzut cu un canal de pană la un capăt și cu caneluri la celălalt capăt. Rotim arborele de pe mini-tractor cu canalul de pană în sus. Așezăm pana, apoi, cu șurubul de fixare slăbit, poziționăm arborele de legătură. Dacă este nevoie, lovim ușor cu ciocan în articulație până ce arborele ajunge în poziția corectă. După ce ne asigurăm că este corect poziționat, putem să strângem șurubul de fixare. Acum putem să fixăm reductorul. În
partea de jos este un șurub de reglaj care ajută la alinierea corectă a reductorului, șurub căruia trebuie să-i scoatem piulița de fixare din partea de sus și să slăbim pentru a-l poziționa mai ușor. Introducem arborele cu caneluri în reductor, punem șuruburile, apoi punem piulițele și le apropiem fără să le strângem. Aceasta este distanța pe care se poate regla poziția reductorului. Ridicăm piulița suport la înălțimea dorită, punem contra piulița, după care strângem bine toate șuruburile de fixare. Acum montăm și strângem cele două șuruburi rămase, care alături de bolțuri fixează suportul de mini-tractor. Montăm protecția peste arborele de transmisie a reductorului. Aceasta este formată dintr-un colțar care se fixează cu două șuruburi de mini-tractor și elementul de protecție propriu-zis care se prinde de colțar cu alte două șuruburi. Din cauza accesului dificil, am montat al doilea șurub folosind un prelungitor. Strângem și șurubul de reglaj. Mai avem de montat cilindrul hidraulic și ansamblul format din suport, cupla pentru accesorii și reductor este gata. Instalația hidraulică este livrată gata de utilizare. Mai rămâne doar să fixăm cilindrul cu două bolțuri și agrafe de siguranță. Începem prin a introduce bolțul dinspre mini-tractor, care va prelua o parte din greutatea cilindrului și va proteja furtunurile. Apoi, fixăm capătul opus, cel de la cupla pentru accesorii. Batem ușor cu ciocanul în bolț până când acesta ajunge în poziția corectă. Punem șaiba, agrafa și gata. Sistemul hidraulic, cupla pentru unelte și transmisia prizei de putere sunt acum ansamblate și gata de lucru. Sub scaun se află regulatoarele electronice pentru viteza pompelor hidraulice, care ridică și coboară accesoriile cuplate în față și în spatele utilajului. Acestea trebuie protejate de apă, mai ales în timpul spălării mini-tractorului. Scaunul se fixează foarte ușor. Se introduce pur și simplu în cele două glisiere. Acum montăm volanul. Scoatem capacul, resortul și punem volanul pe coloana de direcție. Pentru ca volanul să nu fie strâmb în timpul mersului, verificăm că tractorul este drept, nu este virat, înainte de a stabili poziția volanului. Apoi punem șaiba, piulița de fixare și o strângem bine. Acum punem capacul la loc. Apărătorile de noroi din față sunt prevăzute cu două elemente decorative. Instalația electrică este gata ansamblată și conectată, cu excepția comenzilor de pe coloana de direcție. Conectăm cele două mufe, singurele care au pereche, restul rămânând neconectate. La final putem să legăm totul cu coliere pentru cabluri. Alimentarea mini-tractorului cu ulei și combustibil. În cutia de viteze punem 2,4 litri de ulei ProGarden Pro HD GL480W90. Dacă este cazul, ștergem uleiul vărsat, apoi punem la loc bușonul cu șoșe de nivel.
În acest motor trebuie să punem 1,3 litri de ulei ProGarden Pro 10W30. În cazul modelului diesel, Campote 12 G2, trebuie să punem cu 350 de ml mai mult, adică 1,65 litri. Tipul uleiului recomandat nu este diferit. Ambele motoare merg cu ulei ProGarden Pro 10W30. Același tip de ulei se pune și în filtrul de aer, până la marcaj, aproximativ 100 de ml. Capacitatea rezervorului de benzină este de 6,5 litri. Ultima etapă a pregătirii pentru punerea în funcțiune este alimentarea cu ulei a celor două diferențiale, care, din cauza poziției incomode, este puțin mai dificil. În fiecare diferențial trebuie să punem 1 litru de ulei ProGarden Pro HDGL 480W90, nivelul corect fiind nivelul filetului atunci când axa este în poziție orizontală. În imagini puteți să vedeți care este șurubul pe care trebuie să-l scoatem ca să punem uleiul. Am găurit capacul bidonului de ulei și am introdus puțin forțat, ca să nu curgă, un furtun care este suficient de subțire să intre prin gaura de alimentare a grupului cu pinioane. Apoi, încet, cu răbdare, am introdus câte 1 litru de ulei în fiecare grup. După ce a atins nivelul recomandat, am înfiletat la loc bușonul. Repetăm aceeași procedură și la axa din față și mini-tractorul este gata pentru prima pornire. Am suspendat mini-tractorul ca să vedeți cum funcționează diferențialele și înclinarea axei din spate. Procedura de pornire este simplă. Se scoate utilajul pe liber, se trage șocul și se acționează cheia demarorului. Imediat după pornirea motorului, împingem șocul. Diferențialul cu sateliți transferă în mod automat de la o roată la alta diferența de viteză. Astfel, utilajul devine mult mai ușor de manevrat în viraje. În plus, pentru ca roțile să rămână cât mai mult timp în contact cu solul, axa din spate se înclină. Dimensiunile reduse, tracțiunea 4x4 permanentă și manevrabilitatea îmbunătățită îl fac ideal pentru gospodării și microferme.